Bună ziua și bine v-am găsit la un nou video de pe canalul Cu de Toate. Astăzi să vă arăt cum a fost în trecut jocul Toca Boca Life World. Știu că îl joacă peste 1 milion de oameni. Uite, așa era o casă, așa simplă cred. Și intrai aici și aveai astea fără să le cumperi, adică fără să le cumperi, le aveai, dar nu mergea să le pui. Asta mi se pare ciudat. A, ba da, mergea. Și astea, dacă nu le cumpărai, ia uite, pot să pun o grămadă de chestii fără să le cumpăr. Și cam așa arăta în trecut, astea erau, puteai să pui așa, obiectele așa și toate obiectele ți le dai aici pe gratis dacă era căsuța așa mai mică și cam așa. Și dacă ieși aici, așa arăta. Casa de-astea aveai fără să le cumperi și aveai doar casele astea două, atât. Puteai să intri doar pe astea 3, atât. Hai să intrăm pe astea. Și poate puteai să faci. Hai să vă prezint paturile care erau atunci. Erau astea. Știu că unii care le-a cumpărat le aveți, dar și dacă nu le cumpărați, tot le aveți. Pe vechiul Toca Boca. Covoarele erau astea. Dulapurile de aici astea. Tablourile. Și vreau să vă anunț că pe Toca Boca apăreau și reclame în trecut. Dulapul nu merge să-l deschizi. Și hai să ieșim puțin să vedem. A, personajele nu existau, decât să decorezi case. Ia să vedem și pe asta. Ce veche. Sau cred că... A, uite, aveai personaje. Astea erau personajele din trecut. Nu mergea să-ți faci altele. Cam astea, toate. La copii, pe ăștia. Și aici, pe asta. Și toți ăștia. Doar pe ăștia ți dădea în Toca Boca în trecut. Și pe ăsta, care de obicei ți dădea cu bani. Dar îți dădea doar alea 3 clădiri. Uite robotul ăsta. Și asta a fost. Și uitați și reclamul. Asta a fost și nu uitați să dați like și subscribe. Pa, pa!